și bună fashionista să mă aflu acum la Ambasador Events, noul concept Ambasador Versailles, unde se desfășoară Bucharest Fashion Festival, Summer Festival de la Bucharest Fashion Week. Haideți cu mine pentru că, așa cum ne-au obișnuit, avem aici parte de un covor roșu amenajat special, covor roșu amenajat special pentru toți invitații și toate modelele, top modelele din această ediție, designeri fabuloși din România, designeri din afară, designeri din Georgia, designeri celebri din România, Svetlana Karahan, Nicoleta Marin, Zagaro, avem foarte multe nume cunoscute, avem Daspi, sponsori, avem diamantele care vor fi oferite top model în România și câștigătoarelor, toate minunățiile care se întâmplă numai aici, la Bucharest Fashion Week, așa că haideți cu mine! Demențial conceptul Ambasador Versailles. Este într-adevăr o locație exclusivistă. Felicitări din suflet pentru ceea ce reușești să creezi aici în România. Este genul de locație care dă clasă la nivel internațional. Pentru că am mai fost și noi pe aici pe acolo, tu cu atât mai mult ai călătorit într-o lume întreagă și reușim așa, prin intermediul oamenilor ca tine, să ne ridicăm și noi la acele standarde. Sunt convins că ați văzut multe lucruri frumoase de-a lungul anilor. De altfel și eu, prin călătoriile mele, am tot văzut. Și te invidiez mereu să știi că sunt acolo cu like și cu postări și cu... Vedem și noi toată lumea prin ochii tăi. 3 zile fabuloase de Summer Festival la Bucharest Fashion Week, colecții. De data aceasta, festivalul a fost deschis de către Duces, de către rochiile de mireasă. Cum ți s-a părut colecția? Colecția Ancă. Foarte interesantă. Anca e și ea aici cu noi, să știți că e superbă, doar că e mai timidă și nu vrea să apară, să vă spun eu că e o tipă superbă. Cum au fost rochițele? Eu nu sunt un adept al rochilor de mireasă, dar uitându-mă prin ochii ei, știți foarte bine că ea este logonica mea, încerc să învăț ceea ce ea face cel mai bine în acest moment. Colecția de rochii de mireasă care ați văzut-o anul acesta este în premieră. Practic ea a scos prima ei colecție de rochii de mireasă până acum. A făcut rochii de evenimente, rochii de alt gen de rochii. Le știm și sunt fabuloase, sunt drăguțite de creațiile ei cu pene, cu tot timpul sunt acolo și mă uit pe Duces. Așa este, dar anul acesta chiar a mers în top și a scos o colecție inedită și ceva care a uimit într-adevăr publicul. Felicitări! Până la urmă publicul trebuie să dea note și s-a văzut prin ochii lor s-a văzut ceea ce a scos de fapt. Și sunt acum, dragii mei, dragi fashioniste și trenders, alături de prietena mea și unul dintre cei mai cunoscuți designeri din România, fără falsă modestie, Nicoleta Marin. Bună! Bună! Ești tot timpul în trend, ești o fashionistă convinsă și ne știm de atâția ani. Felicitări! Iată, pentru a 4-a oară participarea ta în cadrul Bucharest Fashion Week, săptămâna modei la București, de data aceasta festivalul de vară, Summer Festival. Cum a fost colecția de astăzi? A fost o colecție colorată, care se asortează cu anotimpul în care suntem. Așa este. Mie îmi place întotdeauna să-mi induc așa o stare de spirit bună prin creațiile care le fac. Și trenderii și fashionistele știu asta, pentru că tu ai reușit întotdeauna să mă bucur și pe mine mereu și îți voi fi pentru totdeauna grateful, recunoscătoare pentru cele mai frumoase, fabuloase și colorate ținute pe care le-am purtat vreodată.
salopeta mov, îmi amintesc de acum câțiva ani, o salopetă mov creată de tine. Toate minunățile, dacă nu mă înșel, am purtat-o chiar aici la ambasador, pentru că, de ce nu, cred că de fiecare dată, dacă nu mă înșel, aici la piscină s-au desfășurat edițiile de vară, da? Și atunci ea a venit cu colecții inedite, cu culorii. M-am uitat mai devreme la colecția ta și am văzut că ai folosit așa, ce-mi place mie cel mai mult, un roz aprins, roșu, fosforescent. Cum a fost colecția? A fost o colecție dedicată copiilor care cochetează cu moda și modelingul. Din expresia lor mi-am dat seama că i-am cucerit. Așa este. Veți vedea și voi imaginile și suntem cu toții convinși că, mă repet poate, dar când poartă cineva creațiile tale, simte originalitatea, dragilor, pentru că de asta îmi place mie Nicoleta. Eu i-am spus de atâtea ori că este un geniu. Ea este foarte modestă, dar vă spun, creează perfect, creează fără să facă schița personajului respectiv. Din imaginație, doar se uită la tine și e în stare să-ți vadă măsurile și să-ți facă mărimea potrivită. Știu asta. Așa este. Așa este de fiecare dată. Și atunci, categoric au fost copii foarte bucuroși pentru purtarea colecției tale de astăzi. Salut! Bună! Bună! Ce faci tu aici cu Abigail? Am o ședință foto. Ca întotdeauna, Mihai Mitrea, da? Bună! Vinovat? Ca întotdeauna la muncă. Ce faci, Mihai? Cum este la Bucharest Fashion Week? Cum să fie? Muncă și iarăși muncă. Și frumusețe, nu-i așa? Frumusețea e prezentă peste tot. Ia spune-mi ce părere ai despre Top Model România, competiția din seara aceasta. Ai reușit să le prinzi pe fete? Normal, cum aș putea să ratez așa ceva? Ani de zile am fost prezent continuu la acest eveniment. Știm cu toții. Ce părere ai despre câștigătoare Top Model România, Milena Munteanu? Este superbă, într-adevăr, dar vreau să știu și părerea ta ca fotograf. Am avut-o în studio și este un model excepțional. Chiar discutam mai devreme cu designerii de aici, sunteți superbe toate și aveți înălțimea aceea de podium. Da. Ce înălțime ai tu? Am 1,78 m. 1,78 m, da? Deci eu mă uit fără tocuri, mă uit la ea așa și oricum, fiind pe tocuri, tot așa mă uit un pic în sus, pentru că eu sunt piticuță și voi știți eu asta, dar îmi sunt foarte dragi fetele slăbuțe și înalte. Da. Felicitări încă o dată și să știți, nu știu dacă se vede pe cameră, are niște ochișori atât de spectaculoși. Mersi mult. De unde ești, Milena? Eu sunt din Chișinău, din Republica Moldova. Am venit Care e aici, renumit pentru cele mai frumoase gene de frumusețe. Și într-adevăr așa este. Într-adevăr așa este. Eram sigură, am sesizat puțin accentul și eram sigură că... să observă, nu? Da. La voi, cum să spun, a venit punga cu sclipici așa și s-a dat tot sclipiciul și toată frumusețea și cele mai frumoase trăsături. Este pentru cam a câta oară când participi în cadrul Bucharest Fashion Week? Cred că sunt câțiva ani, nu? Da. Au trecut ceva ani. Pe plan internațional cum este? Este ok. E fabulos, da? Da. Tu ești modestă, hai să le spun eu. Tu ți-ai lansat de curând colecție, da? Da. Ce colecție ți-ai lansat? Colecție cu animal print. Animal print, da? Așa, le-am văzut și eu, rochițele sunt spectaculoase. Cum de ți-a venit această idee? Păi îmi plac foarte mult animalele și m-am gândit să fac cu animal print. Foarte frumos, noi știm din episoadele trecute că ți-e plac mult animăluțele. Ce mai fac cățelușii tăi? Ce mai fac animăluțele? Sunt foarte bine. Așa, mai ai și hamsterii aceia sau Da. ce aveai tu? Sunt ok, da? Da. Bine, draga mea, felicitări pentru că ai rezistat, iată, atât de multe zile ca o prințesă la Bucharest Summer Festival și așteptăm în curând vești despre colecțiile tale ce vor urma. Da. Mulțumesc! Bună! Ce faci? Foarte bine, tu cum ești? Eu sunt, uite, pe aici, alerg după voi, după fashioniste, după trenderi, după noua generație, după ceea ce îmi place mie cel mai mult. Felicitări, port o ținută excelentă. Da. Cine a semnat rochița? Andreea. Andreea Costache, da? Prietena Andreea noastră Costache, de la? Zagaro. De la Zagaro, da? Așa. Și cum a fost în cadrul Bucharest Fashion Week? E prima ediție la mine când vin, primul an în care vin, mi s-a părut totul foarte frumos, e superb, aranjamentul, tot, scena,
fost hainele, ținutele, au fost superbe, toate. Așa este, e impresionant. Să le amintim încă o dată prietenilor noștri câți ani ai tu, pentru că tu mi-ai fost mie în trend, ai mai fost la edițiile noastre. Am uitat însă. Păi ieri am împlinit 18 anișori. Am împlinit deja de curând 18 anișori, gata. Acum și cum e să fii majoră, Ana? Nu știu, încă... Se simte vreo diferență? Ai zis, păi uite, mă aflu pe scena Bucharest Fashion Week, Denise, că... Nu prea se simte nicio diferență. Nu prea, nu? Păi nu, pentru că tu pari încă foarte tinerică, de aceea eu nu mai eram sigură dacă ai 15-16 anișori, în frumusețe, înălțime și mai ales inteligență în cazul tău. În afară de Zagaro, rochița superbă pe care o porți acum, și să știți că este diafară, ia, permite-mi așa, ne mănâncă Andreea să vă arăt un pic de... Avem aici o minunăție, veți vedea în imaginile de la streamingul live, veți vedea imaginile care sunt fabuloase cu prezentarea fetelor. Fabulos a fost, ca întotdeauna de altfel în cadrul Bucharest Fashion Week, draga mea. Dintre Zagaro și ce ai mai purtat tu, așa, care este colecția ta preferată? Kids și a mai fost și hardcore. Și ce ți-a plăcut cel mai mult? V-am văzut și la Hardcore Collection cu niște rochițe diafane. Ce ți-a plăcut cel mai mult? Acum, sincer, între noi, așa și toată lumea. Mi-au plăcut toate ținutele pe care le-am purtat. N-a fost o neapărat... Trebuie să fii un pic subiectivă, să spui, uite, Denise, eu mă simt cel mai prințesă în aceasta. Din punctul meu de vedere, în Zagaro, acum, în acest moment, arăți fabulos. Acesta este doar părerea mea. mea e culoarea, nu, non-culoarea mea, să zic. Deci rochia asta îți place ție cel mai mult, da? În rochia aceasta. De ce? Nu știu, pentru mine stilul meu e tomeros, sunt culorile mai închise, așa mă simt eu în largul meu, mult mai stăpână pe mine. Ei bine, și cunoscând sau revăzând, iată oameni atât de frumoși și vă spun și eu cu drag la revedere de data aceasta. Felicitări încă o dată organizatorilor Bucharest Fashion Week și felicitări Nicușor Stan pentru, după cum spuneam, cele mai frumoase evenimente din România. Trenders, rămâneți în trend pentru că o faceți foarte bine!